Iată că bine v-am regăsit la încă un episod pe ziua asta, că dacă mâine mă duc la dacă mâine tot mă duc la meditație, de la 8 la 10 măcar da. Bă, și o să pun puțin pe pauză că am niște treabă de rezolvat pe WhatsApp. Gata, am rezolvat, rezolvat, mă! Bă! Lasă-mă! Bă, uită-te și tu, lasă-mă, mă! Să-mi fac videoul! Așa? Deja dăm rage! Dă-i. Și mă piși? Gata! Dai tata acolo, gata! Am nervi, deci dacă mă enervează bunicul ăla handicapat, băgam și pula în răniții lui, stai așa să dă mai tare, să-l văd, mamă. Baian! Mă fute! O fac, Doamne, Tatăl nostru care ești în cer. Am fost văzut! Am fost detectat! Stai! Nu-și face animația, că n-are cum. Pentru că n-a venit din prima! La mine merge automat. De ce nu-i pe dreapta să mă pun pe crouch? Ai pe acolo. 431 și... M-a văzut. Nu pot să mă iei. Nu poate ea, mă. Și nu poate nici să deschidă ușa asta. Suntem pe extrem. Uită-te și tu aia. Și bunicul ăla nenorocit nu știu unde e. Dracu, îi trece piciorul prin rochie. Plecași, bă? A dropat. Fugi! What the fuck? Nu înțeleg de ce ușa aia, dar nu e închisă. Aia e deschisă. Deci jocul ăsta e băguit, bă, e plin de buguri. A, și mă mir că bunicul aude, bă, la care te decapitează Granny. Nu știu cum. Decât pe calculator auzea. Atunci te chemăm pe tine. A, păi, dar nu e bine că am aud. Deci trebuie să te chemăm pe amândoi. 3, 2, 1 și... Hai, bunicule! Un bunic și o greană. Apăsam pe buton și nu mergea să dau, să sprayez! Nu mergea! Morsi, lui de joc! Treci! Speria putu-ți morții! Bă! Tu vrei să fac infart aici? Uită-te și tu, uită-te și tu. Uită-te și tu. Mi se strică planurile.
planurile mele de viitor. Pentru viitor. Nu știu să vorbesc. Bă, Gamiaș! Bă! Odată dacă mi-ai handicapat-o la curs mai ia încă o dată cum a făcut de dimineață. Unde morții mătii ești? Nu m-a văzut. Cur nu mă vede dacă era cu spatele, are ochi la cur! Are ochi la cur! Randall! Oh, fuck, a intrat maica. Am revenit și maica mea mi-a zis să nu... A intrat maica mea peste mine. A zis să nu mai țip. Și problema e că nu prea pot să îndeplinesc această misiune. Să nu mai țip nu pot să îndeplinesc așa ceva. Deci eu să mă abțin. Futu-ți gâții, mătii, lasă-mă și vină încoa. Și treci mai repede. Bă, să-mi ba pula că de-abia te miști. Bă, nu! Dai! Că sparge ușa. A spart ăla. A spart ăla, tâmpita aia. A spart ăla, a spart lemnul, gata. Veniți amândoi! Tu-ți rasa și morminții, mă. De-abia acum vorbești tu, bă? Și nevastă ta? Morți. Să-mi va pula în ea de viață. Și știu că trebuie să iau cheia de la pulă. Nu știu ce să fac. Moa! Păi dar nu trecuși. N-ai trecut, mă, tu. Păi dar nu trecuși, mă, tu, mă. Mă, omule, mă. Mă, băiatule, tu-ți dai seama că eu n-am făcut nimic numai din cauza ta? Treci în pizda mătii și treci. Gata, nu mai fac nimic. Nu-mi ba pula. Îmi de viață. Mai pot să țip. Și am niște nervi în mine. Băga mea și pula în ochii tăi. Așa-i fac eu lui măta. Așa-i fac eu lui măta. Și chiar nu mai contează, nici măcar nu mai știu să vorbesc. La câți nervi am. Și atâta cu videoclipul ăsta, pentru că o să iasă urât. Foarte urât.